care arată, ăsta sunt. Și mai departe vin lucrările care le am de prezentat. Una. Două. Iarăși casa dumneavoastră, extraordinar. Trei. Patru. Asta e deja artă. Cinci. Șase. Șapte. Opt. Nouă, că nu are rost să le mai număr. În număr anii mei, cât da, mai trăi. Da. Asta e un muza, un poet și muza care îmi inspiră. Știți, când era pomul ăla mare aici? Da. La școală. Eu nu știu, da. Aici, nu știu azi. Asta ți-e acuarelă? Da. Nu e acuarelă. Nu e? Nu e, ok. Nu, e ulei, se vede, e ulei. E pastel. Pastel? Pastel. Asta e... Vă place? Da. Foarte mult. Vă place? Da. Foarte mult. Să avea un autoportret. Te place? Da. Culorile. Ce vis în acoperișurile, ce înseamnă casă. Te place? Foarte mult. Vai, aici aveți deja un stil aparte, o școală a dumneavoastră. Te place? Da. Vă place? Da. Vedeți acolo, da, femeia jos, cum vine să dea mutare la orătenii. Da. Vedeți? Da, da. Aici deja ți-e... Da, silueta. Și sus e o arătare. Da. Care îi spune ceva. Femeia care adună fân, de fapt femeia, perechea care adună, da, fân. Nu l-ați expus niciodată? Nu. Vai de mine. Asta e aici. Asta e cabinetul lui doamna doctor Sântu. Și asta e blocul lui domnul Prodan. Uitați-vă bine, asta e cetatea. Da. Și uite gardul. Da? Gardul. Aici e strada, până vin oamenii. Așa. Da. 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 Uite un cujeran. Da. Aici. Asion în chip de poet, da, că cochetez și cu poezia. Întoarcere de la câmp. Majoritatea sunt cu țărani și cu întoarcere de la câmp și cu mersul la câmp. Da. Asta v-am